Iar ai mâncat soarele, Eddie? Ce fac eu acum? Au! Am nevoie de Duncan? Owen? Heather? Duncan? Heather? Gwen? Gwen? Acum că știm cine suntem, ce ne facem? Ați văzut cât e de mare? L-aș fi putut doborî. De-aia fugeai mâncând pământul și țipând? Da, am vrut doar să-l păcălesc. Totuși, cred că aici vom fi în siguranță o vreme. Depinde ce înțelegi tu prin în siguranță. Nu credeam că voi spune asta vreodată, dar spuneți-mi că Owen e cel care se joacă cu urechea mea. Nu, cred că sunt... Lilie! Încep să mă întreb dacă acest castel își dorește expertiza mea. Coco? Nu știu ce e. Sunt bătăile inimii lui. Vine să ne mănânce. Să ne mănânce fantoma! Dar nu suntem fantome. Nu încă, dar după ce ne sperie vom fi. Ce se întâmplă? Stați! Cine sunt? Nu mă găsi, nu mă... La eliminarea viitoare o votăm pe Gwen, da? Nu știu dacă vei face tot posibilul să pierdem din nou. N-am făcut așa ceva. Dar dacă nu vom mai avea noroc, vreau să fiu sigură că palida aia pleacă prima acasă, bine? Bineînțeles, dacă îmi garantezi că nu mă votezi pe mine în locul ei. Unde sunt? Ce? S-ars cablu! Gata, domnule, totul arată bine. Da, nu trebuie să vă mai uitați. Ne-am uitat noi deja. Lumina de veche! Aprinde lumina! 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 Nu-mi place întunericul! Nu văd unde sunt lucrurile! Vreau o lumină! Gamba mea! Plexul meu! Cyborg, e totul în regulă? Am auzit țipetele unei fetițe. Monstru cuptor! L-am speriat! Nu fac asta! Nu, nici gând! Închide ochii. Aici vei fi în siguranță. Mulțumesc, surioară. Ce-a fost zgomotul ăsta? Didi? Didi, ești acolo? Mulțumesc că ai venit. Mi-ar fi trebuit o pereche curată de picioare dacă aș fi fost singur aici. Nici o grijă. Cred că m-am lovit puțin cam tare la cap. Cred că văd dublu. Sau poate o dată și jumătate. Stai puțin. Închide ochiul drept. Acum ochiul stâng. Cred că e aici. Ce? Cum? Asta nu e de bine. Cred că ochiul meu a atins sub brațul cuiva. Cred că sub brațul meu a atins ochiul cuiva. Bine, mi-a ajuns. Opa. Piu! Da, Piu! Jake? Da? Auzi, mai, tocmai m-ai mirosit? Adineori? Da. Nu? În regulă. Hei, Finn, Da, Jake? mai lis cumva pe braț adineori? Nu. Ciudat. Jake, arată-mi chibriturile. Vai, Gary n-a glumit cu întunericul ăsta. Gary nu știe nimic. Trebuie doar să... Hei, Buster, unde ești? Stau tolănit lângă piscină. Unde altundeva? Mai să fie, dar e tare întuneric aici. Nu văd nimic în afară de ochii tăi. De ce oare? E un vechi clișeu pentru animație. Ochi care se văd în întuneric. Wow, hei, dacă stăm aici suficient de mult, gândește-te ce economii de animație am face. Dar dacă stăm prea mult, o luăm raznă. Da, așa e. Trebuie să ne găsim o ocupație. Vai, întuneric! Vei vedea puterea ochilor mei triști când îi vei vedea în acțiune. Ești gata? Fii atent. Scuze-mă! Pare atât de trist. Îmi pare atât de rău pentru tine. Cu ce te pot ajuta? Uite, ia asta, poftim. Și îndată ce-mi găsesc casa, vin și ți-aduc mai multe chestii gratis. Săracul de tine. Ai văzut? Și nici nu știu ce mi-a dat. Domnule, ochii tăi mă strigă să te ajut. Lasă-mă să contribui. Poftim. Mulțumesc, bunule domn.
Dar de ce e așa de cald? Ochii tăi îndeamnă la milă. Nu-i așa? Poftim, ia tot ce am. Mi-ai dat o perucă? Nu. Poftim, ia asta. Oh, ia de aici. Te rog, privește asta. Poftim portofelul meu. Pepenele meu. Hai să mergem să mai aducem câte ceva. Am apucat să cumpărăm magii sabia lanternă? E încă pe lista de cumpărături. Ghinion. Pih! Mamă, ce mirosuri! La câtă instrucție pentru ce faci dacă te înghite o șopârlă am făcut în școală, trebuiau să ne spune și de miros! Mie îmi spui? Ah, normal. Stai, cui îi spun? Alo? Alo? Oh, perfect, nu mai am baterie. Nu găsesc niciodată o priză când îți trebuie. Știi ce zic, nu? Porchi, spune, amice, unde ești? Oh, aici erai. Nu mai colimb, da? Tocmai am găsit lanterna. După mine. Ce trebuie să fac? Să te țin de mână? Încep, schițez, creez, testez. E atât de întuneric. Îmi pare rău, fiule, tocmai am ceruit scările și am mai adăugat câteva. Ce s-a întâmplat cu lumina? E o pană de curent sau o eclipsă? Silviu Purpariu vă anunță că nu este o pană de curent și ochii voștri sunt deschiși. Bun, iubito, ai găsit un radio? Ba, n-am găsit. Ultima oră, e întuneric când dimți de el și eu m-am pierdut. Și tocmai am primit știrea că un tren de la circ a deraiat în întuneric. În urma impactului a scăpat o haită de tigri rari. Vii pe planeta mea, urgent! Oamenii sunt sfătuiți să stea acasă și să nu facă nimic să atragă aceste carnivore sălbatice. Scuze, Silviu, tocmai am pus o ușă de pivniță nouă în sufragerie. Ați auzit? S-a auzit chiar de sub fereastra noastră. Șt, faceți-vă că dormiți. Du-te, mama, încolo! Dar ce, te încurc eu? Da, unde-i întrerupătorul? Ce întrerupător, că nu avem lumină? Cu ce te încurc? Că existi! Unde sunteți, că nu văd nimic? Dar ce faci acum? Caut bricheta! Nu avem o lanternă! Oh, lanterna! Ungure, unde-i? Nu mai are baterie. Ai, bem-i sucul, amu i-am pus baterii noi! Da, am fost în Beci să caut vin. Și l-ai găsit? Nu. Ce-ai găsit? Ăla-i gata drojdit de mult! Ai trăznit chiar în cap de bețăvan nenorocit, ungure! Deci stați un pic! Eu propun să reorganizăm! Nu intrați în panică, sunt doar niște morți vii care se hrănesc cu carne proaspătă de om. Sunt părinții fondatori din Pork Belly pe care Johnny i-a adus la viață cu raza de revitalizare. Le place ceaiul, nu carnea. Unde ne aflăm? Departe de acel monstru, iar pentru mine asta e suficient de bine. Poți face asta, Bri. Ia te uite, o lanternă. Haide, funcționează! Joe, te-ai întors? Te-ai dat cu parfum? E cam puternic, dar ți se potrivește. Am numai 5 minute. Unde suntem? Aici nu-i nimic altceva decât întuneric infinit. Mabel, nu-ți dai seama? Ne-am teleportat la sfârșitul timpului. Ce? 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 Stai, de ce miroase așa urât aici? Iar acum, E frică! liniștiți-vă și căutați un bec.